La mulți ani tot România, toți amănații și aici avem cel mai misterios om. Nu te dracu de aici! Bă, hai să uităm Moarmina aici, nu? Casă, să-i facem casă aici. A, da, și filmăm Techie Live. Primul episod din seria noastră care am făcut eu, am făcut noi o serie, dar am distrus mapa. Ce om, mă, ce om, zice și voi acum văd și eu. Deci tu știi ce o să fac la sfârșitul episodului? Bubuim toată seria la sfârșitul episodului? Da. A, da. O să-i strângem niște TNT până la sfârșitul seriei. Câte episoade vrei să facem tu până la urmă? A? 100! 100! Și cum să ne iau un an nou pentru mine? Dacă punem câte 10 episoade pe zi, nu o să ne ia un an. Vreau să spun câte zi, o să ne ia 10 zile. Da, 10 zile. Deci fii atent, știi ce făcea unul pe Omegle? Deci făcea ceva de genul, făcea un troll. Adică avea un foto și era Justin Bieber. Ai înțeles? Aha. Și aia, că e Justin Bieber și Justin Bieber ăla așa și pe aia zicea și câta. Ai, baby, baby, baby. Eu odată pe Omegle, deci aveam un mod ceva care mă puneam alt facecam, altă poză. Și știi ce poză mi-am pus? A lui Rafael. Și aia credeau că eram Rafael. Și după aia știi ce a făcut ăla, tot ăla? A pus poza cu PewDiePie. Și avea o voce așa înregistrată la o voce cu PewDiePie. Aha. De ce? De ce a făcut chestia asta? Pentru că el se cunoaște bine cu PewDiePie. Da. Și a făcut un troll. Ce trolle? Ce trolle pe lume? Ce trolle? Asta e lumea trollelor. Nu aveți încredere în nimeni. În nimeni! Rafael de... Mă, tu ai ceva cu Rafael? Nu. Nu, așa, nu? Bă, unde era casa? A pierdut casa. I love baby, baby. Ai setat orb? Ai setat orb. Și era crafting table-ul acolo. De ce aș seta eu orbul? A găsit o chestie. Oh. Ce că pasa al cablu. Caul! Da. Este asta de vulcan, de granite. Ce este așa? Ce putem face cu pasa al cobblestone? Ce, mă? Ce ai găsit, mă? Uite-te la fața mea de cocalar și vino să-și ce-am găsit. Bă, acum mi-am amintit. Deci m-ai chemat până aici degeaba. Da. Deci era aici genul. Bă, uite-te la fața mea. Uite și în loc de captite, bă. Hai să stăm aici, warp ca asta. Trebuie să-ți fac și eu un tornăcop, că mai am... nu mai am. Bă, putem să facem unelte din... Uite-te ce-a sărit din aer. Nu mor aia, că... Mi-a dat creș. Să nu zici că mi-a dat creș. Te-a dat creș? Nu! Câtă... Serios, Lee. Era aproape să-ți dea creș? Da, aproape. Nu pot să fac chestii din pasal cobblestone. Da, așa, mă. Dă-și mie un târnăcop. Nu, hai, mă, că-ți fac acum, de ce am luat-o piatră? Nu știu că am trăit într-un acoperiș de noroi. Și mie nu-mi place noroiul, nu? O să facem noi altul acoperiș, de-abia suntem la început, nu vezi? Am luat și noi coulul, mi s-a spart ăla. Ce cât e asta?
Nu confirm. Du-te. Bă, joacă frate tu Team Fortress 2? Da. Auzi pe fundal Team Fortress? Eram sigur. Auzi pe fundal? Da, dar nu face să nu mai se audă. Pentru că... Dă mai încet la tutu. Mai se aude? Nu? Ce joacă el acolo? De buban. Nu. Scurt joacă. Oh, nu. A, să aibă grijă la spai. Că eu joc bine. Lasă spaiul, bate. Ce asta, mă? Dacă vreți serii de TF2 vorbiți cu ăsta. Că mie nu-mi place. Sau Dota. Eu joc Dota și TF2. Cine vrea Dota să fac pe canal, în comentariu cine vrea TF2, încât Team Fortress 2, tot să scrieți. Ce? Am găsit marble. Asta e viața mea. Ai găsit diamante? Nu. Nicol... A? Viața mea. Asta e viața mea. Asta e viața mea. Asta e viața mea. Asta e viața mea. Uite-te, emeralde, sacre, rubine. What the... Pere. Hai să mor. Eu n-am sabie, am uitat. Stai, crafting-ul rămâne acolo sus? Nu, că am lemn la mine, stai așa. M-ai speriat. Stai așa, deci hai să facem 2 sebi, nu? 2 săbii. Și am făcut și 2 cuțite, hai. Vino cu a. Ia și un cuțit și hai la luptă. Ma, toate îmi dădea fresh. Nu ai nimic dacă îți Spider! Lupta mea. Aaaa! Stai! Așa. Lasă-mi și mie 3, te rog, că tu ai luat mult. Aveai fier? Că am 6 fier. Eu am 5. Nicolate! Îmi trebuie târnăcop de iron. Bă, dar eu vreau lemn. Nu avem. Eu am lemn. Cât lemn ai? Grămadă. Cât? Am 15 cu un stack. Și când o să mai avem ce o să faci? Bă, o inimă! da. Știi ce putem face din ea? Da. Minim. Mai facem mai o dată? Da. Stai așa, bă. M-am dus aici, dar nu știu ce. Stai, vrei să te duc eu mai așa? Nu, că mor. Buuu. Nu! Nu mai am niciun item de al tău. Acum trebuie să mi le iau din creativ, știi, nu? Te văd zburun. Ai lag sau te-ai dat? Nu, eu mi-am dat creativ ca să-mi iau alea înapoi. Oare de ce am făcut așa ceva? Universule, ce faci? Pentru că îmi place. Ce să fac? Eu nu mai știu câte turte aveam. Am rubine. Am rubine. Ele erau rubinele mele. Nu, eu am găsit rubine, nu le-am. Și parcă eram 15 turte. De face iarăși casa mină? Vrei să mă omor? Nu te omor, pentru că nu sunt nesimțit. Te-ai la cuțitul. Ce? Scuze, da. Eu mai am piatra, am uitat, stai să-mi dau iar creativ.
Cred că aveam vreun step, ceva de genul. Nu încerca să-mi dai game 0. Am 17 iron, ce fac cu el? Dă-mi lui ingot. Nu, iron ore. Trăgește și tu. Uite-te și tu câte apă și câte rubi. Creeper. Omoară. Nu. Deci dacă se apropie de aici, dispar moacă. Rubine, lavă, generator de piatră. Ai grijă, mă! Mamă, câtă mai apă și câtă mai lavă. Bă! Ce? Ai dat drumul. Un creeper. Mai am 2 vieți. Dăm tăpă. Nu, da, tăpă. Mi-a bubuit safirele, bă! Și mi-a dat un green safir. Nu, mă, ai bubuit safirele. Nu, mă, dar mi-a dat și mie. Du-te-mă de aici, ai bubuit. Unde erau luminele? What the fuck? Am luat unul și uite ce mi-a dat. La aruncă. Să le șterg? Da, bă, nu e corect. Oh! Puțină mâncare păstrez. A? Puțină mâncare. Bine, pe aia o păstrez. Dar mai ce-am de acum, da? Dar ți-ai mâncare, ce? Creeper. Da, că nu mai am iteme. Ia-ți totul din creativ. Nu trișez. Tot cu mie niște iteme. Păi de unde? Că n-am iteme. Adică am iteme, vino cu asta. Ia și tu și fă ceva acolo. Ce să fac? Vezi că e iron, nu furnace. Ți-ai făcut un pickaxe? Da, nu știu cât. Eu am făcut. Ce e asta, mă? Ceva? Ferront? What the fuck? Ajutor, mă bate un skeleton. Mai am puțin de viață. Mort. Mi-a dat o inimă, mă. Dar chiar mai aveam o inimă. Ai făcut și tu un chest măcar? Nu. Unde facem casa și unde o sectăm? Deci facem ca când am... Tungsten! Ce? Tungsten! Știi ce important e asta? Creeper. Hai, bubuie. Așa, mă, bubuie. De ce lași să bubuie? Pentru că era în apă. Ai și tu 3 iron. Că am un pic de treabă cu el. Uite, eu deja aveam 2. Lasă, nu mai trebuie. Că am făcut eu. Aici, mai dă-mi niște lemn să facă aici. Să aibă un pic. Pișeam și pe el de creeper. Că eu urc pe un râu acum. Stai! Ia râu. Să nu iei. Mamă, cât iron pe aici. Trebuie să am pe tot. O să fim bogați de iron. Mai trimite noi nu găseam atunci deloc. Da, când filmam... O mine de marble și rubine și de toate. Dă-mi tâpă. Trebuie să-mi dai tâpă. Trebuie neapărat. Cât am găsit și câte vreau. Nu! Dă-le cap. Da, hai, dă-i. Nu, mai am 2 vieți. Stai așa să-mi dau heal de acolo. Ups, scuze. Holy shit, astea sunt ale mele! Ai ceva din mine. Mersi, măcar n-am bubuit toate aici. Am asta. Aruncă totul, ce al meu. Aveam un cuțit. Uite-le aici. Am asta. Sabie. Mi-ai dat o sabie? Nu. Pickaxe-ul de iron e la mine.
Ia 7 emeralde. Mersi, mă, măcar le-am împart și tu cu mine. Eu ți le-am dat pe toate. Mersi atunci. Uite ce-am găsit. Am Quartz cristal. Am găsit safir. Doar unul duce. Păi așa urmă timp. Bă, și-a dansează Conga în TF2. Fac Conga și-a făcut Conga. Conga. În viața mea. Sper că nu e vreun creeper pe acolo. Mamă, și câte oruri mai avem prin mina asta să luăm, nu așa? Deci dacă ai arăta așa ceva la YouTube, ai prinde 1000 de abonați instant. Să filme uranium. Ce mai văd eu pe acolo frumos? Conga în TF2. Oh, fuck. Cred că o să joc și TF2. Deci dacă vreți, poate... Creeper! Iarăși! Bă, tu port idiot. Aoleu, altul, mă! Ce ăsta e spawner? Știu că nu există. Și ceva bubuie pe ăsta. Am găsit altă. L-a murit. Mamă, cât ăla... Pa, scheleților. Deci nu-ți dai seama câte minereuri importante am în inventar. Nu-ți dai seama. What the fuck? De unde se trage? Și am aș pe el de schelete. Mort. Uite-te, văd. Alt creeper. Da, bă, am văzut și eu câți creeperi. Ai văzut? Ce caută 8 creeper? Bă, eu am văzut, eu am găsit... Ce-ai găsit? Am omorât un zombalou cu târnacopul și a sărit peste mine acolo. Mă, alt creeper, ce placă cu creeperii ăștia. Știu, cine mai ia să-i spawner aici, dar așa că nu există. Nu știu că așa cea, dar în Minecraft nu există, dar în Techit. Poate, eu mod. Băgat. M-am întors acolo acasă. Eu sunt acasă. Am dat setul mina acolo. Mina e importantă, mă. Altfel ia ce No. Baby, baby, baby. Like baby, baby, baby. Nu vreau așa să fac aici. Vrem să facem mina până nu mai rămâne niciun minereu. Eu vreau să nu mai rămână niciun minereu aici. Nicola. Dacă băgăm oldepit și spargem tot cobblestone-ul și toată. Mamă, uite cât rubii. Bă, eu nu fac... Dă-te pe Bart, repede, repede, repede. Cât repede? Stai așa. Ca pe capul. Stai așa că iau niște rubii de acum. Da, repede, tu pare. Cât păcat, i-am băcărmat cal. Oh! Nice, bro! Îți place, bro? Da. Normal, ăsta e cel mai bun dungeon. Aici se găsesc spaja de ei, amici care îți da poison. Și e și spawner. Da? Da, păi am gen spawner. Ia șinele, că poate o să ne trebuiască la ceva. Fac eu niște uși automate cu șine de-astea. Cu calcul. Da, e foarte brez la haiducilor astea. Bă, câte rubine am eu? Uite, spawner! Spawner! Ajutor! Help! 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 Acum mai am ceva! Chestia asta! Bă, nu mor, te asta la jumătate de viață, atâta. A, vrei să vezi? Uite-te ce o să-ți dau acum. Un skeleton al meu. Da? Vrei să-ți dau ceva foarte șmecher? Uite-te un pic la asta.
Mersi, mersi. Bă, vreți să spun ceva? Să nu faci spawner-ul, da? Pentru că poate face ceva cu el, da? Facem și noi o fermă. Facem noi un spawner și facem XP aici. Da, asta mă referam și eu, exact. Acoperă și aici, că se spawnează. Pune și acolo torța. Așa, setăm un warp, setează tu warp spawner. Mai timp. Creeper! Nu! Ui. Aoleu, mă știu pe unde eram. Pe unde m-am dus eu. Hai acasă. Nu, eu mai explorez pe aici, ok? Ok. Aha, uite aici. Ai niște lemn? Eu am. Asta aici un pic. Să-ți dau lemnul. Fac. S-a făcut întuneric. Stai că m-ați găsit, poftim. Ți-am dat și eu cât am putut, că m-am și o nevoie. Asta e ceea ce cred eu că e? Ce? Asta e ceea ce cred că eu că e? Dă-te. Dă și mie. Dă-te aici, bă! Bine, bine. Bă, dar era al meu, bă, ce om. Bă, ce om, eu l-am văzut. Da, dar eu te-am adus aici. Ia, unde ești? Nu știu. E ceea ce cred eu că e. E Da. Nu. Dar mai era să mori. Este? Altele, nu. Creeper, de unde nu din toți creeperii ăștia? În spate. Ai spawner de zombie, fii atent aici. Ocupete. Deci, Ai grijă, Enderman de peșteră, ăsta e mai puternic. vezi că am 3 viață și am 6 diamante la mine în mână. Stai, bă! Pișeam așa pe... Era aproape să mor. Ia, mai ales eu. Ia-te-o pe mine. Creeper! E la itemele? Da, ți-am luat câteva. Sada de iron! Aproape cădea în lavă o sadă de iron. Mi-ai luat la focul de piatră? Ai grijă! Hai, dar pe de peșteră să te... Fugi! Dai! Dai de el! Dai! Stai aici, în apă! În apă! Ce nob! Stai în apă! Hai să stăm aici, că el nu poate să vină aici. Dă-te un pic să spari aici niște piatră. Mi-ai luat un copul de piatră să-mi trebuie. Piatră? Da, un copul. Ia 6 diamante. Sper că nu le pierd sau le duc acasă, mai bine. Du-te Dă-mi acasă. toate itemele tale să le duc acasă, minereurile. Ia, bau 22 de rubine. Mama, am început foarte bine. Nu crezi? Nu cred așa. Când începeam noi la celălalt episod, știi cât săraș era? Era atât de Poți să săraș. te duci acum acasă. Aha, gata. Gata, mă. A început și... Mă bate un skeleton! Adu repede acasă niște torțe în spate. Am uitat să te aduc torțe. Mamă, e spawn. Fii al dracu de spider. Ce s-a întâmplat? M-a luat la bătaie, bă, în timp ce... Îmi dă la ușa aia. Deci, dacă te uiți în ce câte minereuri avem... Mamă, ce m-a speriat, bă, ești nebun. Mai ales rubine, nu? Cred că ne facem la summit de rubine. Hai, ce zici, să încheiem acum episodul?
Da. Eu să stau bine aici, aici îl închei eu. Stai să vin și eu. Wow. Serios? Da, mi-a dat game mode. Și acesta a fost episodul nostru, nu uitați să Da, hai să, o să-i dau la... Nu uitați să dați un like și un subscribe și pe data viitoare, bye bye.